Sufleor și copist. Din 1866 până în 1869 a pribegit pe traseul Cernăuți-Blaj-Sibiu-Giurgiu-București. De fapt, sunt ani de cunoaștere prin contact direct a poporului, a limbii, a obiceiurilor și a realităților românești, un pelerinaj transilvanean al cărui autor moral a fost Aron Pumnul. Cât de clar este, respectând documentele epocii cernăuțene, respectând adevărul istoric atât cât există în ele, cât de cert este că drumul lui Eminescu în Transilvania, departe de a fi o împrejurare bemă, un imbold romantic al adolescenței, a fost în fond încheierea sublimă a unei lecții pentru toată viața. Ideea unității naționale și a culturii române aplicată programatic și sistematic, cu strategie și tactică, după toate normele și canoanele unei campanii ideologice. Sânziana Pop în formula ASNR 367. A intenționat să-și continue studiile, dar nu și-a realizat proiectul. În iunie 1866 a părăsit Bucovina și s-a stabilit la Blaj cu intenția mărturisită de a-și reîncepe studiile. În perioada 27-28 august 1866 a participat la adunarea anuală a Astrei la Alba Iulia. În toamnă a părăsit Blajul și a mers la Sibiu, unde a fost prezentat lui Ne. Densușianu. De aici a trecut munții și a ajuns la București. În 1867 a intrat ca sufleor și copist de roluri în trupa lui Iorgu Caragiale, apoi secretar în formația lui Mihail Pascali și, la recomandarea acestuia, sufleor și copist la Teatrul Național, unde îl cunoaște pe I.L. Caragiale. Cu această trupă face turnee la Brăila, Galați, Giurgiu, Ploiești. A continuat să publice în Familia, a scris poezii, drame, Mira, dramă, fragmente de roman, Geniu pustiu, rămase în manuscris, a făcut traduceri din germană, Arta reprezentării dramatice de H.T.H. Trotzker. Este angajat în 1868 ca sufleor în trupa lui Mihail Pascali, care concentrase mai multe forțe teatrale, Matei Milo, fanitar din Vladicescu și actor din trupa lui Iorgu Caragiale. În timpul verii, această trupă a jucat la Brașov, Sibiu, Lugoj, Timișoara, Arad și alte orașe bănățene. Iosif Vulcan l-a întâlnit cu ocazia acestui turneu și a obținut de la Eminescu poeziile La o artistă și Amorul unei marmure, publicate apoi în Familia din 18, 30 august și 19 septembrie, 1 octombrie. Văzând aceste poezii în Familia, căminarul Gheorghe Eminovici află de soarta fiului său, rătăcitor în lume. Stabilit în București, Eminescu a făcut cunoștință cu I.L. Caragiale. Pascali, fiind mulțumit de Eminescu, l-a angajat ca sufleor a doua oară și copist al Teatrului Național. În 29 septembrie, Eminescu semnează contractul legal în această calitate. Obține de la Pascali o cameră de locuit, în schimb, însă, se obligă să traducă pentru marele actor arta reprezentării dramatice dezvoltată științific și în legătura ei organică de profesorul dr. Heinrich Theodor Rotzker, după ediția a doua. Traducerea neterminată, scrisă pe mai multe sute de pagini, se află printre manuscrisele rămase. Acum începe și proiectul său de roman Geniu pustiu. Între 1869 și 1872 este student la Viena. Urmează ca auditor extraordinar facultatea de filozofie și drept, dar audiază și cursuri de la alte facultăți. Activează în rândul societății studențești, printre altele, participă la pregătirea unei sărbări și a unui congres studențesc la Putna, cu ocazia împlinirii a 400 de ani de la zidirea mănăstirii de către Ștefan cel Mare, se împrietenește cu Ioan Slavici, o cunoaște, la Viena, pe Veronica Micle, începe colaborarea la convorbiri literare. Debutează ca publicist în ziarul Albina, Timpesta. Apar primele semne ale bolii. Între 1872 și 1874 a fost student extraordinar la Berlin. Junimea i-a acordat o bursă cu condiția să-și ia doctoratul în filozofie. A urmat cu regularitate 2 semestre, dar nu s-a prezentat la examene. La 1 aprilie 1869 a înființat împreună cu alți tineri Cercul Literar Orientul, care avea ca scop, între altele, strângerea basmelor, poeziilor populare și a documentelor privitoare la istoria și literatura patriei. În data de 29 iunie se fixează comisiile de membri ale Orientului, care urmau să viziteze diferitele provincii. Eminescu era repartizat pentru Moldova. În vară se întâlnește întâmplător în Cismigiu cu fratele său Iorgu, ofițer, care l-a sfătuit să reia legăturile cu familia. Poetul a refuzat hotărât.
În vară a plecat cu trupa Pascali în turneu la Iași și Cernăuți. Cu ocazia ultimului turneu, Eminescu se împacă cu familia, iar tatăl său i-a promis o subvenție regulată pentru a urma cursuri universitare la Viena, unde se aflau mai toți colegii lui de la Cernăuți. În 2 octombrie, Eminescu s-a înscris la Facultatea de Filosofie ca student extraordinar, ca simplu auditor deci, deoarece i-a lipsit bacalaureatul. Aici a făcut cunoștință cu Ioan Slavici și cu alți studenți români din Transilvania și din Bucovina. A reluat legăturile cu vechii colegi de la Cernăuți și de la Blaj. S-a înscris în cele 2 societăți studențești existente, care apoi s-au contopit într-una singură, România Jună. A început să crească numărul scrisorilor și telegramelor către părinți pentru trimiterea banilor de întreținere. Împreună cu o delegație de studenți, Eminescu îl vizitează de anul nou, 1870, pe fostul domnitor Alexandru Ioan Cuza, la Dublin. În semestrul de iarnă 1869-1870, Eminescu a urmat cu oarecare regularitate cursurile. După aceasta, Eminescu nu s-a mai înscris până în iarna lui 1871-1872, când a urmat 2 semestre consecutive. În schimb, setea lui de lectură era nepotolită. Frecventa cu mult interes biblioteca universității. Îl preocupau și unele probleme cu care avea să iasă în publicistică. Sosit incognito la Viena, Iacob Negruzii comunică lui Eminescu impresia puternică provocată de poet în sânul societății Junimea din Iași prin poeziile publicate de acesta în convorbiri literare. Îi propune ca după terminarea studiilor să se stabilească la Iași. La 6 august 1871, îi se adresează din ipotești lui Titu Maiorescu, dându-i oarecare relații privitoare la organizarea sărbării. Printre tinerii de talent participanți activi la sărbare s-au remarcat pictorul Epaminonda Bucevski și compozitorul Ciprian Porumbescu. În toamna anului 1871, din cauza unor curente contradictorii în sânul societății România Jună, Eminescu demisionează împreună cu Slavici din comitetul de conducere. Amândoi sunt acuzați că sunt atașați ideilor Junimii din Iași. În studiul său despre direcția nouă, Titu Maiorescu evidențiază meritele de poet în toată puterea cuvântului, ale lui Eminescu, citându-le imediat după Alexandrii. Studiul se tipărește cu începere din acest an în convorbiri literare. La 16 decembrie 1871, într-o scrisoare către Șerban, care se afla în țară, i-a scris necăjit că duce o mare lipsă de bani, având datorii pentru chirie, apoi la birt, la cafenea, în fine, pretutindenea. Din această cauză, intenționează să se mute la o altă universitate în provincie. 1872 este anul probabil al întâlnirii cu Veronica Micle la Viena. În data de 10 februarie a aceluiași an, într-o scrisoare către părinți, se plânge că a fost bolnav, din care cauză se află într-o stare sufletească foarte rea, agravată și de știrile triste primite de acasă. În 18 martie a ajuns să constate că anul acesta e într-adevăr un an nefast din cauza bolii și a lipsurilor de tot felul, iar în 8 aprilie a cerut bani pentru a se înscrie în semestrul al doilea. Se plânge și de lipsa unui pardisiu. În aceste împrejurări a părăsit Viena și s-a întors în țară. În 18 decembrie s-a înscris la Universitatea din Berlin, ajuns aici cu ajutorul unei subvenții lunare de 10 galbeni din partea Junimii. De data aceasta Eminescu era înmatriculat ca student pe baza unui certificat de absolvire de la liceul din Botoșani. Cursurile la care se înscrisese sau pe care și le notase să le urmeze erau foarte variate din domeniul filozofiei, istoriei, economiei și dreptului. În 26 iulie 1873 i s-a eliberat certificatul dorit. Rossetti i-a înlesnit însă rămânerea mai departe la Berlin, prin mărirea salariului. În 8 decembrie s-a reînscris la universitate pentru semestrul de iarnă. În perioada 17-29 ianuarie-7 mai 1874 a avut loc o bogată corespondență între Maiorescu și Eminescu, în care îi se propunea poetului să-și obțină de urgență doctoratul în filosofie pentru a fi numit profesor la Universitatea din Iași. Ministrul învățământului i-a trimis la Berlin suma de 100 galbeni pentru depunerea doctoratului. În timpul verii i s-a dat sarcina de a cerceta oficial pentru statul român documentele din Königsberg. Toamna a petrecut-o în tovărășia lui Ioan Slavici, găzduit la Samson Bodnărescu. Poetul a început să sufere de o inflamație a încheieturii piciorului. În 1 septembrie a fost numit în postul de director al Bibliotecii Centrale din Iași.
Pe lângă sarcinile de la bibliotecă, Eminescu a predat acum lecții de logică la Institutul Academic în locul lui Xenopol. În 19 septembrie, printr-o scrisoare adresată secretarului Agenției Diplomatice din Berlin, a motivat de ce a abandonat această sarcină și de ce a luat drumul către țară. În 7 octombrie, Maiorescu a luat cunoștință prin al. Lambrior că Eminescu nu poate pleca așa curând în străinătate ca să facă doctoratul, fiind oprit de întâmplări grave în familie. 2 surori se îmbolnăviseră de tifos la Băi în Bemia. În 10 octombrie, Șerban, fratele poetului, care dăduse semne de o alienație mentală, s-a internat în spital prin intervenția Agenției Române din Berlin. S-a întors în noiembrie 1874 la Berlin pentru examene, iar în 8 noiembrie a promis că va veni într-o joi la serata literară de la Veronica Micle pentru a citi o poezie cu subiect luat din folclor. În 28 noiembrie, agenția din Berlin a anunțat moartea lui Șerban, fratele poetului.